Dragii mei, ce vă spuneam timp de un an de zile? Dictatura se va înșuruba din ce în ce mai grav. Iată că fac această înregistrare la câteva minute după ce acest impostor, Aurel Ciocoi, ajuns în funcție de premier ad interim, a anunțat noi măsuri punitive sub acest regim dictatorial de stare de urgență. Eu l-am mai întâlnit pe băiatul ăsta când era pe la Ministerul de Externe, un fel de periuță, un fel de du-te vino, așa, un fel de funcționăraș, undeva prin Germania, când mergeam în deplasări de serviciu. Domnule, uite, a făcut și fălci băiatul și cred că a exersat de vreo 20 de ori până și-a îngroșat el vocea ca să înspăimânte lumea care îl ascultă. Domnule, ăsta e cel care emană, cum să spun eu, glasul puterii politice din Republica Moldova. Cine nu va asculta, vă păți o rău de tot. Încă o dată, fraților și surorilor, mă adresez către acea minusculă parte a populației care încă mai gândește și care încă nu este victima propagandei negre, macabre, violente, promovate de către majoritatea absolutisimă a instituțiilor media din Republica Moldova. O numim convențional presa dominantă, dar de fapt toată rețeaua de presă, televiziuni, site-uri dominante, totul în fiecare zi. Domnule, încă 10.000 de morți, încă 50.000 de răniți, încă nu știu cât covidiți și așa mai departe. Atmosfera deja de psihoză generalizată și de tanatofobie băgată în sufletele voastre este una caracteristică a acestei epoci negre care unii dintre noastre încă consideră că este reversibilă. Îmi pare rău să spun și de această dată. Starea de lucruri este într-o continuă degradare și este ireversibilă. Rețineți ce vă spun, măcar la un an de zile. Cei care gândiți, știu că foarte mulți dintre dumneavoastră care urmăresc materiale de felul pe care le plasez și eu, sunteți de acord cu mine, însă nu faceți nimic pentru a vă salva viețile dumneavoastră și a copiilor dumneavoastră, a părinților dumneavoastră. Continuați să fiți într-o stare de letargie și să cârtiți prin case să nu vă audă nimeni. Revin, niciun protest politic nu poate schimba la ora actuală starea de lucruri din Republica Moldova. Puterea este uzurpată definitiv și iremediabil. Succesiunea la guvernare nu mai are nicio noimă. Toți acești papițoi, maimuțele astea, Ciocoi ăștia, domnule, ce nume emblematic, Ciocoi, domnule. Nimic mai parșiv și mai ridicol nu putea fi decât un Ciocoi în fruntea guvernului care implementează niște măsuri impuse de globaliștii sataniști și Republicii Moldova. Eu mă înspăimânt să deschid aceste site-uri, chiar de interes m-am uitat, nu că v-a apărut documentul pe care îl citea Derbedeul ăsta din impostura de prim-ministru, încă n-a apărut. Pe Unimedia, domnule, Monica Babuc s-a vaccinat. Să fie sănătoasă, deși nu prea are șanse după ce s-a vaccinat. S-a vaccinat și Țâcur, s-a vaccinat și Candu, s-a vaccinat și nu știu ce. Și mai este un Bodgros, săracul, e cam în etate, cine știe. Scrip că o ține de aminte, cred că e plecată la plimbare. Îmi pare rău de sănătatea lui. Oamenii lui Dumnezeu, rețineți, cine mai aveți logică, cum să impui din nou interdicția de a părăsi locuința și de a circula pe stradă între 23 seara și 5 dimineața. Ce legătură are asta cu măsuri de ordin medical sau sanitar? Adică dacă cineva dintre dumneavoastră este cardiac sau are probleme respiratorii sau are insomnii noaptea și vrea să iasă în aer liber când nu este nimeni într-o rază de 1 kilometru, să respire puțin lângă blocul unde locuiește, n-are dreptul, este infractor. Vă imaginați despre ce este vorba? Derbedeul ăsta care și-a exersat vocea și care vorbea, domnule, parcă era mai ceva decât Stalin, domnule, decât toți dictatorii secolul 20 luați la oaltă. Cred că într-adevăr, a exersat mult în fața oglinzii. Au dresat maimuța asta ca să bage în sperieți pe cei care îl ascultă. Ne anunță și faptul că Ministerul de Apărării Republicii Moldova va avea grijă să coopereze cu Ministerul de Interne, cu Poliția deci națională, pentru a înșuruba definitiv dictatura cu pretext sanitar. Dumneavoastră chiar nu înțelegeți că starea de lucruri este ireversibilă? Și că toate visele noastre de libertate, democrație, drepturile omului, constituționalism, electoralism, campanii electorale, pluripartidism, libertate cuvântului, praf s-a ales din toate astea. Praful s-a ales. Eu înțeleg că oamenii fără o anumită pregătire intelectuală și spirituală
încă nu pot să se dezmiticească și mă tem că majoritatea absolută nu se vor dezmitici. Mă adresez către cei care mai raționează. Bă, oameni buni, frații și surorile mele, nu ezitați să vă pregătiți să abandonați modul de viață pe care l-ați avut până de unăzi. Altfel veți muri și voi. Doamne Dumnezeule, cum să vă mai spun? Nu vă mai complaceți în faptul că pur și simplu priviți materiale pe care le fac eu și alții ca mine, deși cam puțin. Este părintele Sergiu Ivanov, pe care îl salut și pe această cale, care săracul nu mai are putere, vorbea aseară cu atâta emoție. Zici, domnule, vorbesc eu și tot eu mă aud. Ceilalți parcă sus și muți. N-aud, nu reacționează, nu zic nimic. Un alt aspect. Foarte și foarte grav. Cum adică nu vom putea să fim și de acum încolo liberi să circulăm prin parcuri? Da? Eu și azi am fost la Valea Morilor, cum fac în fiecare zi. Primăvara trecută, de vreo câteva ori, m-a oprit tot așa, același regim, s-a instituit tot în postul mare, băieți andrește care sunt în uniformă de polițiști. Domnul Roșca, ne scuzați, dar vă rog frumos, duceți-vă acasă, altfel o să fim nevoiți să vă reținem, să vă amendăm pentru să facem proces verbal, altfel o să fim dați afară din serviciu. Săraci, ce puteau să le fac? Mă retrăgeam și eu ca să nu le fac neplăcere. În fiecare zi, în parcurile din municipiul Chișinău, ca și în general din toate orașele noastre, unde nu există activități agricole, da, să stai la aer toată ziua ca în sate, oamenii ies la plimbare cu copiii și așa mai departe. Ce se va întâmpla cu oamenii ăștia care au nevoie pentru sănătatea lor să respire oxigen, să acumuleze vitamina D, care este dată de către soare, de către Bunul Dumnezeu, prin razele solare? Cum vi se pare interdicția pentru bătrâni de a părăsi locuințele? Iarăși se repetă scenariul de anul trecut. Oameni buni, cei care ați depășit vârsta de 60 de ani, rețineți, ăștia vor să vă omoare cu zile. Ăștia vor să vă omoare cu zile. În oraș, șansele de supraviețuire sunt din ce în ce mai puține. Știu că este foarte greu să te dezrădăcinești și să pleci și foarte mulți nici nu-și pot permite, n-au abilitatea asta, n-au capacitatea asta, n-au banii ăștia, n-au rudele necesare la țară. Dar măcar cei care aveți părinți în orașe, rețineți, evacuarea lor este o chestiune de maximă urgență. A sta între 4 pereți 60 de zile este un supliciu psihic extraordinar de violent. Plus, ce fac bătrânii? Nu există bătrân care să nu aibă televizor cu telecomandă. Deci, pe lângă faptul că va avea puțin oxigen, că va fi obsedat de claustrofobie, da? De aflarea într-un spațiu închis. În plus, acest pensionar, acest om în etate, va butona toată ziua programele televizate pentru a-și induce un fel de autoservire. Încă o doză de frică, încă o doză de tanatofobie, încă o doză de spaimă, de stres. Prin stres și claustrofobie, prin reducerea capacității de mișcare, bătrânii din întreaga lume sunt asasinați cu bună știință de către mafia luciferiană care controlează toate guvernele lumii. Programul de depopulare intră în faza lui finală. Reducerea populației globului este stabilită de către sataniști de peste jumătate de secol. Cine urmărește măcar documentele relevante care au fost publicate și comentate de atâtea ori. Nu este de glumit, oameni buni. Încă o dată, chiar vorbeam astăzi cu o față bisericească, am avut ocazie să schimb câteva cuvinte și domnul Roșca, înțeleg că suntem într-un coșmar, dar sper că poate, sigur că e naiv să mă trezesc într-o dimineață și să-mi pară că doar a fost un vis urât. Din păcate, părinte îi spun, nu este un vis, realitatea este una cu adevărat sinistră. Deci, poliția și Ministerul Apărării ne vor sugruma definitiv libertatea. Mai este un aspect foarte important, aspectul economic. Continuă năruirea economiei, continuă distrugerea metodică a oamenilor de afaceri, continuă provocarea metodică a șomajului în masă, prin urmare a foametei în masă. Criza alimentară este una inevitabilă. Oameni buni, dacă nu veți alerga la țară să puneți în pământ ce vă trebuie,
și nu veți face rezerve de produse alimentare de pe acum, ce se poate cumpăra, ce se păstrează, are o durată de păstrare mai mare, veți pieri de foame. Încă un aspect foarte important, care s-a aplicat și anul trecut, și în România, și în Republica Moldova. Auzi, domnule, eu vă spun ca om care lucrează în presă de peste 40 de ani, Serviciul de Informații și Securitate va identifica acele structuri media care difuzează știri false. Citat din ce a spus măgarul ăsta de impostor Aurel Ciocoi. Nu le este rușine la obraz. Unde e obraz? Că numai fălci. Ați văzut cum și-a pus masca? Era mai jos decât gâtul și ochelarii erau pe nas, domnule. Și ochii și-i acoperit cu masca. Poate de rușine, să nu vadă lumea că rușește toți, poate mai are un bun simț. O urmă de cum se cădene, deși mă îndoiesc. Serviciul de Informații și Securitate urmează să penalizeze, prin urmare să interzică, să lichideze orice structură de presă care nu reflectă punctul de vedere obligatoriu, gândirea unică, linia partidului covidist. Dumneavoastră realizați de ce este vorba? Realizați-o, suntem cu toții pierduți. Cel mai probabil și eu voi dispărea de pe rețelele de socializare dominante. Încă o dată, profit de ocazie, cât voi mai putea vorbi. Mutați-vă, domnule, pentru numele Dumnezeu pe canalul meu Telegram. Chiar e așa de greu să faci țac-pac, îți iau un minut ca să scoți aplicația Telegram. Nu mă veți urmări nu vreau să le nominalizez, știți foarte bine, pe platformele dominante de pe internet. Voi dispărea de acolo. Nu vreau să dau acum numele structurilor media care mă mai publică. Dumneavoastră știți, sunt foarte puține. Mă tem că și acestea vor dispărea. Așa cum s-a întâmplat anul trecut în România și la noi au dispărut câteva site-uri, dar e adevărat că site-urile acelea erau fără nicio relevanță. Erau niște structuri care, mă rog, create de niște politicieni împotriva altor politicieni, anonime și așa mai departe. Ce înseamnă știri false, domnule? Dumneavoastră realizați ce se întâmplă? Mișcă capul nostru. Ori am uitat deja experiența tragică sub Imperiul Sovietic, sub comunism. Cine stabilește, domnule, ce este știre falsă și ce este autentică? Serviciul de Informații și Securitate are abilitatea să cântărească ce este opinie, ce este atitudine, ce este analiză, ce este întrebare, nedumerire într-un text gazetăresc și ce este chiar o afirmație, fie și greșită, fie și eronată. Pentru asta există Constituția, există Codul Civil în baza căruia se examinează orice conflicte, eventuale litigii, dezacorduri, discordii care apar între cineva care e vizat în presă și instituția respectivă, media. Se aplică amenzi sau se achită respectiva instituție media. Nu. Încă o dată, recitiți sau măcar amintiți-vă despre Orwell, 1984. Amintiți-vă despre Huxley, Minunata lume nouă. Amintiți-vă despre toate antiutopiile și realizați în sfârșit că aceste antiutopii n-a fost vorba de ficțiuni artistice, au fost vorba despre niște oameni consacrați, inițiați, familiarizați cu planurile ocultei mondiale care sunt urzite de secole și iată că acum se realizează din plin. Rețineți, apropo, fundalul acesta este pur întâmplător. Eu sunt un popor pașnic, mioritic, sau fac parte dintr-un popor pașnic, mioritic și non-violent. Astăzi mi-a trimis cineva de pe Incorrect Politic, este așa un site în România, antisistem, o declarație, cum să spun eu, plină de durere a unei doamne din Israel, care povestește ce se întâmplă la ora actuală în Israel. Vaccinarea obligatorie, fără vaccinare nu poți să intri într-o cafenea sau într-un restaurant să iai masa, fără vaccinare nu poți să intri în magazin ca să cumpere produse alimentare și așa mai departe și așa mai departe. Este una dintre cele mai dure dictaturi pretextate medical, anume în Israel. Când spun aceste lucruri, gândiți-vă că treaba asta se va întâmpla în Republica Moldova. V-am mai spus, deja structurile puterii de stat îi impun unor categorii de bugetari
vaccinare obligatorie, cei care lucrează în sectorul medical, cei care lucrează în învățământ și se va merge pe felii. După aceea vor impune și celor din sectorul privat. Ați văzut ce a spus măgarul ăsta apropo de sectorul privat? Instituțiile medicale din sectorul privat vor fi obligate să lucreze pentru stat. Adio proprietate privată și adio dreptul la proprietate, rebeata. Chiar nu este clar? Chiar nu este clar? Chiar trebuie să vină să vă trântească la pământ în mijlocul casei, să vă bage injecția în gât și după aceea veți crede că dictatura este irreversibilă? În fiecare zi aud că auzit cu tare, alții și se laudă. M-am vaccinat. Dumneavoastră realizați că de fapt suntem o societate, o planetă de morți ambulanți? Dumneavoastră realizați că suntem de fapt condamnați la moarte rapidă și dureroasă? Când spun rapidă, nu neapărat se va întâmpla într-o lună. Într-un an, în 2, vei muri de atac de cord, de atac cerebral, de cancer, de alte boli, de autism, pe care le induc respectivii băieți pentru a reduce populația globului. Mai intrați pe internet, mai vedeți ce înseamnă Agenda 21, mai vedeți ce înseamnă summitul global de la Rio de Janeiro din 1992, vedeți ce înseamnă dezvoltare durabilă, ce înseamnă interdicția de a poseda proprietate privată, locuințe, terenuri arabile și, în general, orice tip de proprietate privată, inclusiv automobil. Pare incredibil, așa-i? Așa cum părea incredibil în Rusia țaristă că cineva va veni, un grup de golani, de conspiratori și va răsturna totul și va ucide milioane și zeci de milioane, deci până la urmă sute de milioane, sub acest malaxor comunist din secolul 20. Va desproprietări oamenii, îi va deporta, îi va ucide, va despărți copiii de părinți și așa mai departe. Dar cine v-a spus că istoria nu se va repeta într-un mod mai sinistru sub dictatura globaliștilor sataniști care sunt tot ei, iluminații, inspiratorii comunismului și a tuturor totalitarismelor din secolul 20. Încă o dată, gândiți-vă, cei care vreți să supraviețuiți, cum dobândiți hrană prin munca dumneavoastră la pământ, cum aveți sursă de apă independentă, cum nu depindeți de energie electrică, ce adăpost aveți la țară, ce sursă de căldură de alternativă aveți la țară și ce veți face când nu veți avea nici automobil și nici bani. Nu uitați, cash-ul va fi eliminat. Cashless society, da? Societatea fără cash. Deja vorbește toată lumea despre asta. Amintiți-vă de anul 1990. Cei care ați trăit în Uniunea Sovietică atunci, țineți minte cum peste noapte banii care aveați depozitați la cărticica aia de economie s-au devalorizat exact de 1000 de ori. Cine avea 10.000 de ruble pe care i-a adunat în sudarea frunții de-a lungul întregii vieți, muncind, a rămas cu o rublă. Acum, cine înțelege că suntem ținta unui război nedeclarat al sataniștilor împotriva întregii umanități, împotriva tuturor țărilor, împotriva fiecărei persoane umane. Și dacă este vorba de război, războiul întotdeauna are acest element, elementul de surpriză. Trebuie să prinzi pe picior greșit dușmanul și noi suntem dușmanii lor. Oamenii vii, oamenii normali, oamenii care gândesc, oamenii care țin la libertate, oamenii care au credință religioasă, oamenii care își iubesc copiii, oamenii care nu vor să fie roboți, oamenii care nu recunosc transumanismul, oamenii care țin la proprietatea lor privată, oamenii care țin la patria lor, oamenii care țin la cultura lor, oamenii care țin la tradiția lor, oamenii care au demnitate, trebuie să dispară și să fie substituiți de către roboți, inteligența artificială și de către cei care vor constitui un fel de sinteză dintre biologic și tehnologic, bioroboții. Iată cine se pregătește. Dragii mei, eu spun aceste lucruri nu pentru a vă panica, dar pentru a vă arăta încă o dată. Situația este de-a dreptul tragică, ireversibilă și doar bunul Dumnezeu, prin rugăciunile noastre, prin pocăința noastră, prin milostenia noastră, prin mersul nostru la biserică, cât va fi posibil, să căutăm locuri unde vom putea să ajungem și unde nu va ajunge nici poliția, nici securitatea, nici armata. Să ne putem ruga măcar și în catacombe.
Numai bunul Dumnezeu mai poate interveni în istorie și să schimbe mersul lucrurilor și să răstoarne în favoarea oamenilor această stare de lucruri. Noi, oamenii, deja suntem neputincioși de unii singuri, cu atât mai puțin prin metode politice, să ne restabilim libertatea și demnitatea de cetățeni și de oameni normali. Dragii mei, asta este situația. Treziți-vă, treziți-vă și nu vă gândiți la locul de muncă căldicel. Gândiți-vă că treburile se vor degrada și mai mult și mulți dintre dumneavoastră nu sunteți pregătiți pentru asta. Majoritatea absolutisimă este vulnerabilă în fața sistemului. Și în primul rând, vulnerabilitatea vine din puținătatea mentală, din prostia noastră omenească, din conformismul nostru, din inerția de gândire, din incapacitatea de a face un salt intelectual și volitiv pentru a înțelege. Gata, până aici a fost așa, de aici încolo va fi mult mai rău. Treziți-vă, oameni buni, îmi este milă de dumneavoastră, îmi pasă de dumneavoastră. Eu, unul, voi rosti adevărul până la ultima răsuflare. Și mă voi opune. Nu port mască, nu mă testez, nu mă vaccinez, orice m-ar costa această rezistență deschisă. Doamne ajută, pe curând, nu vă temeți, totul va fi bine dacă suntem cu gândul la Domnul și dacă avem îndrăzneală, curaj, caracter să înfruntăm aceste vremuri negre. Doamne ajută tuturor!